În luna septembrie a acestui an discutam de ultimele lucrări care se executau pe strada Ciocârlău din municipiul Târgu Jiu. Asfaltarea sectorului dintre pasarelă și strada Narciselor a început în luna iulie a acestui an, autoritățile locale regretând disconfortul creat șoferilor. Astăzi lucrările de modernizare a infrastructurii rutiere sunt finalizate, iar circulația a fost reluată în condiții bune. Sece Artegoesa le mulțumește primarilor municipiului Târgu Jiu, Marcel Romanescu, viceprimarilor Bogdan Bejinaru și Gabriel Coica, cât și directorului societății Edilitar Adrian Dăianu, pentru promptitudinea de care au dat dovadă în modernizarea străzii Ciocârlău. Discutăm aici de reasfaltarea străzii, de refacerea canalizării pluviale și a trotuarelor și de înlocuirea bordurilor.